Bum! Am început înregistrarea. Numai puțin. Da. Ajută-mă să fiu sigur că nu greșesc. Numele tău este Vlad. Da, Vlad. Bum! Ce sunt mândru de mine că nu ți-am greșit numele. Pentru că noi nu prea folosim numele noastre pe Discord. Și atunci e greu să știu cum îi cheamă pe oameni. Exact, fiecare are o poreclă. Un nickname. Da. Undercover. Vlad, de ce vreau să vorbesc cu tine astăzi? Pentru că tu te-ai remarcat încă de la început ca fiind unul din cei mai dedicați oameni când a fost vorba de tranzacționare. Și nu doar că ai fost foarte dedicat, dar încă de la început țin minte că am vorbit cu părinții tăi, cu tatăl tău și mă temeam eu atunci că nu o să-ți poți păstra entuziasmul. Un lucru pe care îl întâlnesc mult la oameni și oamenii îmi scriu des mesaje și le spun nu te grăbi să faci cursul, că oamenii zic gata, dăm contul să-ți fac plata, să facturează-mi cursul. Și le spun nu te grăbi. Pentru că s-ar putea să îți pierzi entuziasmul. Gândește-te dacă ești dispus să faci această activitate pe termen lung. Și tu nu numai că ai fost foarte serios, foarte dedicat, dar ai și planuri de viitor în a face o carieră în direcția asta. Exact. Păi când m-am apucat de trading, adică nu de trading, de trading m-am apucat la 13 ani. Dar să studiez bursa, să citesc și așa niște cărți la 12 ani și de atunci mi-am dat seama că asta e ceea ce vreau să fac și că în domeniul ăsta vreau să merg. Și în ultimii ani mi-am dedicat acestui lucru, adică și înainte să-ți cumpără ție, înainte să cumpăr cursul cu tine și înainte să vorbesc cu tine și așa, aveam și zile în care studiam și 12 ore pe zi, adică mă trezeam, mâncam la calculator, mă uitam acolo, analizam, mă uitam la anumite cursuri de pe internet care pe drept nu mergeau, dar eram foarte dedicat și încă sunt foarte dedicat, adică și acum chiar dacă nu e necesar că cu strategia ta pot să fac asta doar 30 de minute pe zi și să fiu gata, dar îmi place să mă mai uit la acțiuni, la ce se mai întâmplă în lume și tot așa. Chiar dacă nu iau poziție efectiv, dar îmi place să fiu la curent și să fiu în domeniu. De asta le spun și eu la oameni că dacă înainte acasă, nu știu, îți mergea televizorul pe știri sau îți mergea televizorul pe muzică, de acum încolo trebuie să-ți meargă pe Bloomberg. Adică trebuie să fii la curent, deși poate tu nu tranzacționezi anumite lucruri, trebuie să fii la curent cu atmosfera din economia planetei, cu ce se întâmplă nou, cu orice evenimente pot duce la modificări mari ale pieței. Și atunci, în realitate, oamenii trebuie să fie la curent cu evoluția piețelor. Însă, vreau să fac o mare atenționare, să nu cumva să-mi scrie copii de 12-13 ani mesaj că vor să facă vreun training cu mine. Nu o să existe nicio șansă pentru asta. Tu ai fost singurul copil care nu avea vârsta de 18 ani, pentru că părinții au sunat și a putut să port o discuție cu tutorele. Dar nu o să mai fac excepția asta. Deci dacă oricum și cei care au 18 ani în general le spun să stea la masă cu părinții, să urmează să vorbească cu ei despre decizia aceasta, pentru că în realitate e un lucru care trebuie să-i caracterizeze pe investitorii la bursă, respectiv să analizeze bine o decizie înainte să o ia, să nu fie oameni impulsivi. Exact. Și asta, practic, trading-ul nu neapărat te schimbă ca persoană, dar arată mai mult cine ești tu. Adică dacă ești o persoană impulsivă, dacă ești o persoană calmă, dacă ești o persoană serioasă. Și, într-un fel, așa la început am fost și eu impulsiv, dar cu timpul am învățat să mă abțin la tranzacții și așa. Adică acum pot să mă uit la grafice dacă vreau 5 ore pe zi și să nu iau nimic. Pur și Înainte simplu, aveai asta e. impresia că orice vezi e o oportunitate. Exact. Orice mișcare, trebuie să iau trade-ul ăsta, trebuie să iau poziția asta, dar nu merge așa.
De asta, de exemplu, eu când am conceput trading-ul de Forex, l-am conceput cu niște limite super clare, adică încerc să las la latitudinea participantului cât mai puține aspecte, pentru că nu-mi doresc în vreun fel ca el să aibă libertatea să tranzacționeze mai mult sau să aibă libertatea să tranzacționeze mai multe parități sau să aibă libertatea să deschidă mai multe poziții într-o paritate sau să aibă libertatea să înceapă cu o sumă mai mică. Eu reglez toți acești parametri pentru el prin trainingul pe care îl fac încă de la început, ca abia după să explic efectiv cum se tranzacționează. Dar e foarte important să îngrădești. Fără aceste îngrădiri, ceea ce se va întâmpla va fi o irosire de energie. Vei vedea și eu văd asta la oamenii începători care abia află de domeniul ăsta. Aud numele unei companii, cineva pe YouTube scrie un titlu 30X, Buy Now, rachete, rockets, emoji și de-alea, emoji-uri din alea cu oameni care se sperie, wow. Și omul instant intră și cumpără compania respectivă. Că ori auzi pe YouTube că o să crească. Și de foarte multe ori oamenii îmi scriu mesaje, ce crezi despre? Și eu îi întreb, ai studiat? Nu, dar bag 1.200 de euro să văd ce se întâmplă. Man, dacă bagi 1.200 de euro să vezi ce se întâmplă fără să studiezi, ești un prost. Mai bine îmi Tocmai. dai, da, mai bine îmi dai 1.000-2.000 de euro și îți spun eu de la început că ai pierdut, că mi-ai pus mie în buzunar și eu sunt mulțumit. Te salut. Adică nu poți arunci în cineva cu 1.200 de euro fără să gândești. Și urmează să fac un material foarte, foarte tare și cei care au ajuns până la minutul ăsta în clipul de azi, neapărat să intre pe primul link din comentarii și să dea acolo click și să se aboneze. Am un canal în care discut mai des aspecte financiare. Voi vorbi despre fenomenul care se numește Black Swan. Și vreau ca să-i ajut pe oameni să înțeleagă acest concept complex. Am găsit o metodă prin care să le pot explica acest concept complex, care pe mine mă bântuie. Pentru că atunci când vine vorba de o investiție, cel mai important lucru pe care trebuie să-l evaluezi sunt riscurile. Pentru că aspectele pozitive, mari sau mici, potențialul de creștere mare sau mic, nu te rănește. Dar, dacă nu ești capabil să evaluezi riscurile, s-ar putea să fii grav rănit financiar. Tocmai, adică am trecut prin momente în astea, chiar dacă eram pe demo și așa, primele mele trade-uri de la început, și te-am mai spus asta acum mai mult timp, încă acum am graficul în față și știu data, am cumpărat, că n-am început cu Forex, am început cu acțiuni, am cumpărat prin, dacă nu mă înșel, 26 iulie, nu 26, da, 23, 30 iulie în zona aia, am cumpărat Beyond Meat, compania aceea. Și era la 220 de dolari. Și a scăzut în următoarele luni la 40 de dolari. Adică a fost o chestie catastrofică pentru mine. Adică nu puteam să concep că așa ceva se va întâmpla. Din cauza că toată lumea posta că să cumpărăm, apărea acolo. Dacă tranzacționai pe eToro, ți apărea mereu la recomandate să o tranzacționezi, când te duceai și într-un fel chiar dacă acțiunea era la Creează un... un vibe. Exact. Acțiunea de-abia avea primul earning, tocmai a scăzut din cauza că a avut earningurile proaste atunci. Doar că a fost pur și simplu o prostie pe care am făcut-o, dar a fost și o lecție învățată. Dar unele persoane sunt sigur că au cumpărat și că nu erau pe demo la momentul acela. Majoritatea au cumpărat și nu erau pe demo. Dar gândește-te în felul următor. Mulți oameni nici nu știu de Nu știu să urmărească distribuția share-urilor, câte plăți se fac in shares. Pentru că dacă distribuția share-urilor e foarte scăzută, nu suficient de diluate, dacă se fac multe plăți in shares, dacă există foarte mult în consiliul director, îți plătiți cu opțiuni și aia trebuie să închidă opțiunile și să plătească impozite pe ele. Ei trebuie să-și vândă din acțiuni ca să-și plătească impozit pentru bani care nu i-au încasat încă. Deci sunt niște mecanisme pe care oamenii nu le înțeleg și eu văd pe YouTube oameni care vorbesc despre acțiuni, cripto, NFT, vorbesc despre lucrurile astea, n-au nicio idee. Sunt oameni care nu câștigă niciun leu, singurilor bani sunt din YouTube. Au prins un bull market când cumpărai orice bullshit și lucrurile creșteau în avantajul tău,
n-au nicio filozofie, nu înțeleg nimic despre chestia asta și oamenii în comentariile scriu, mamă, foarte tare video, rupere, nu pot să cred. Dar tot ce discută ei sunt creșteri de genul 10x, 20x, 5x și așa mai departe, fără nicio analiză reală. Și practic despre asta e tot ce vorbim noi astăzi. Tu ai făcut trecerea din mulțimea de oi care stă și se uită pe internet și reacționează și se lasă manipulați de niște oameni care nu înțeleg nimic din ce fac. Ai făcut trecerea în a studia atât de serios încât să ajungi să faci din asta o carieră. Exact. Și pot să zic că pe internet sau așa am stat o grămadă, adică dacă mă uit și pe laptopul meu aveam downloadate, că dacă cauți pe internet, am mai zis asta, poți să găsești cursurile, așa zis or guru, am 20 de cursuri și absolut niciunul nu te ajută să faci niciun pic de profit. Eu am cumpărat, scuze că te întrerup, eu am cumpărat când deja am și anunțat pe grup acolo în interior că am cumpărat două cursuri din România care ziceau că îți dau bani înapoi. Le-am cumpărat că eu deja cu cursul meu eram destul de avansat și n-am vrut cumva să mă lase să fiu influențat, nu într-un mod negativ, că poate chiar e un curs care îți place și te deviază cumva pe tine de la ceea ce faci, te face să crezi că tu cum vrei nu-i chiar bine și am preferat să am toată structura cursului gata, să fiu înaintat în el și abia după să încep să cumpăr câteva cursuri în limba română, pur și simplu să văd ce cursuri sunt, pentru că să faci un curs cu informații corecte nu-i greu. Pur și simplu iei informații dintr-o carte, le pui într-un format video și le pui oamenilor. Eu am făcut cursul din perspectiva mea de om de rând care participă la piața asta financiară. Și atunci eu știam că materialul pe care eu să-l produc va fi complet diferit. Eu de exemplu, cum e trainingul de Forex. Nici nu iau începător, pentru că eu nu vreau să învăț pe oameni cele mai de basic informații care le găsesc gratuit. Eu vreau să învăț direct să fie profitabil. La fel a fost și cu trainingul de la bursă. Eu n-am vrut să iau cursuri și să prezint, să zic, o carte. Eu am vrut să iau cursuri și să prezint experiența mea de 9 ani. Ce mi-am dat seama e că două cursuri pe care le-am cumpărat încă nu mi-a primit bani înapoi și o să le scriu mail la ăștia și o să le zic că cu screenshot de pe site, că ai zis că îmi dai bani înapoi. Dacă nu îmi dai bani înapoi, o să-ți public cursul pe internet, o să-ți public numele până o să-mi dai bani înapoi. Sunt complet bullshit. Sunt literalmente scam. Sunt literalmente scam. Nu poți să aplici nicio informație de acolo. Informații sunt așa de sacadate și fețele acestor oameni sunt atâta de crispate și gen ei, în timp ce spun cursul respectiv, se întreabă pe ei, what the fuck I'm doing here? Adică nici ei nu cred niciunele pe care le spun. Nici ei nu-și dau seama ce caut acolo, dar se gândesc să mai zâmbesc, să par încrezător, pentru că da, o să trăiască ce am să cumpere cursul ăsta și o să fac o grămadă de bani. Și pot să confirm, cei care vreți să studiați despre câți bani se fac din cursuri, un amic de-a meu, îl cunosc de foarte mulți ani, nu știu, cred că acum 8 ani am fost la ziua lui, Doru... Mamă, acum pe video, dacă îmi și scapă numele lui, o să mă înjure lumea tare. Doru, Kiwi se numește compania lui, Kiwi Marketing sau așa ceva, are o agenție de cursuri. Omul este super profesionist în ce face și agency, lasă-mă să caut pe agency Timișoara. Ia să vedem aici numele. Doru Pelivan, da, îmi pare rău că am scăpat numele lui. Omul are o agenție de cursuri, e super prof în ce face, munca lui face cinste, adică nu dă niciun scam la nimeni, dar se poate vedea în cifrele pe care el le expune public că afacerea asta cu cursurile e o afacere super mare. Adică dacă te pui și bași bani în promovare și începi să targetezi oameni cu reclame, sub impulsul emoțiilor oamenii îți vor cumpăra aceste cursuri. Adevărul este că majoritatea dintre ele sunt garbage, adică oamenii n-au câștigat în viața lor alți bani decât din curs în sine. Nu fac nicio referire la activitatea lui Doru, zic în general, mai ales în domeniul ăsta a investițiilor la bursă, că dacă cineva e croitor și face un curs de croitorie, dacă cineva, nu știu, e fotograf, face un curs de fotografie, toate astea sunt ok, pentru că oamenii ăia poate chiar lucrează în domeniul ăla, e fotograf de nunți, face un curs de fotografie, e blogger, faci un curs cum să scrii un articol.
Problema în domeniul investițiilor la bursă e că oamenii și-au pierdut bani în acest domeniu al investițiilor la bursă și își fac show-uri pe internet și vând cursuri ca să recupereze banii pierduți, ceea ce este complet stupid. Tocmai știi vorba aia, cea mai bună modalitate de a face bani pe internet este să investi pe oameni cum să facă bani pe internet. Mamă, asta e foarte trist. Adică asta e super trist. Eu am cursul acela pe care l-am realizat acum câțiva ani, filmat în garaj, despre cum să-ți începi prima afacere cu produse din China. Cred că e un curs atât de bun, nu știu, l-am pus cu 50 de dolari la vânzare. Unii oameni chiar au urmat cursul, mi-au trimis poze cu facturile încasate, cu produsele, cu stocurile vândute și tot. Cred că e un curs atât de bun pentru că pur și simplu, eu care am început la 20 de ani afaceri cu importuri din China, am făcut încă de la 16 ani mici afaceri cu importuri din China prin eBay și vânzarea pe OLX și pe magazinele, pe site-urile care erau atunci Ocazii.ro, Tocmai.ro și așa mai departe. Nici nu era OLX pe vremea aia. Am spus pas cu pas toți pașii prin care eu am trecut și cred că e un curs atât de bun încât oamenii ar trebui să-l, nu că ar trebui să-l cumpere, că e cursul meu, că nici nu cred că e listat undeva. L-am realizat mai de mult și l-am pus pe Patreon și n-am mai intrat pe Patreon, n-am mai activat deloc. Dar vreau să spun, curtul ăla e atâta de bun și îți oferă așa de mult pentru că nu descrie altceva decât pașii prin care eu am început o afacere cu 4-500 de euro și am dus-o în 100.000 de euro pe an profit. Pur și simplu, Eu ăștia-s pașii, eu am trecut prin asta, oamenii mă știu pe mine de pe vremea când aveam Dacie, și oamenii mă știu de pe vremea când am plătit cash Tesla care a fost 100.000 de euro. Oamenii mă știu pe mine și când am făcut accident cu Dacia, cei care mă urmăresc pe internet de 10 ani, mai mult de 10 ani. Pur și simplu, oamenii au văzut evoluția mea. De când am stat într-o garsonieră de uscătorie de bloc, m-am mutat la apartament, am construit aici o clădire de 800 de metri pătrați lângă mall. Oamenii au văzut evoluția mea. Și ce-i trist e că oamenii ăștia care vin acum din urmă, bagă tone de bani în Facebook Ads, tone de bani în Google Ads și nu au în spate experiența reală. exact. Eu nu Da. înțeleg, eu nu înțeleg cum tu, de exemplu, ai găsit atâtea cursuri pe internet și cursurile acelea, cum nu înțeleg cum nici cursurile pe care eu le-am cumpărat. Cursurile pe care tu le-ai cumpărat pur și simplu nu te ajută să faci niciun profit. Absolut niciun profil nu te ajută. Și cred că sunt postate, mai ales de studenți care pur și simplu ori vor să se răzbune pe creator că le-a dat un fel de schem. Ori studenți care le-au vândut și după persoane care le-au cumpărat de la studenția le-au pus pe gratis. Toată lumea se bagă la cursurile, cumpără și după încearcă să le vândă la un preț mai ieftin, doar Să ca mai să-și recupereze recupereze. curs. Da. Îi Da, ciudat. chiar am fost norocos că n-am cumpărat niciun curs în afară de Salto, dar absolut niciunul, le-am găsit pe toate. Și eram tentat să cumpăr unele la început, dar mi-au zis părinții să nu cumpăr, să mai studiez eu și tot așa. Și până la urmă le-am găsit pe internet, au fost niște porcării, am fost fericit că mi-am luat țeapă. Și cam așa au mers lucrurile, până să dau de tine și până să devin profitabil. Zi-mi, te rog, despre statisticile tale până în acest moment și aceste statistici le vom face backup la ceea ce tu vorbești astăzi cu niște screenshot-uri din MyFixBook. Deci, până acum, când ți-am trimis ție screenshot-urile alea, era 25% pe cont, 25,8%. Acum este 27,9% din cauza că Au au avut fost loc niște niște corecții mișcări. bune de tot. Exact. Așa, după număr de pips, până acum am făcut, stai să văd exact, luna asta am făcut 1900 de pips. Doar că la tine apare că am făcut 1300 din cauza că iar Da, o să mi le au dai vorbit. din nou, o să mi le dai pe astea ultimele, care sunt Da, o să valabile le iau. astăzi când vorbim. Exact. În schimb, am luat 127 de trade-uri, după cum vezi și tu, n-am pierdut niciunul. Pips total în ăștia 7 luni au fost 7820. Cel Deci mai cam bun 1000 de trade pips pe am. lună. Exact, în 1000 de pips pe lună. Deși luna asta e de-abia la început, așa că eu consider luna de pe 19.
că pe 19 mi-am deschis contul ăla și din 19-19 consider eu luna, dar mai mult de 1000 de pips pe lună, în medie cât? 60 de pips pe trade, adică nu sunt trade-uri din aia de 2 pips cum mai au unele persoane pe internet folosesc de 20 și zic că au făcut parte de dolari. Deci unii Ce oameni, mă? doar vreau să spun o chestie acum, că în timp ce tu îți expui rezultatele acestea din MyFixBook. MyFixBook este o platformă care te verifică pe tine în timp real, îți înregistrează istoricul contului tău și poate să fie, de exemplu, cartea ta de vizită în relație cu un potențial investitor sau pur și simplu vrei ca să-ți documentezi randamentul tău, să-l vezi cât mai bine. Dar în același timp vreau să spun că unii oameni își pun profiturile la story, acești guru își pun profiturile la story și din tranzacțiile pe care îi le postează, eu îmi dau seama că ei nu înțeleg nimic. Literalmente, din tranzacțiile pe care ei le postează public, este clar că acești oameni sunt incapabili de a face profit. Și asta e atâta de trist că oamenii se promovează exact cu aceste informații. Exact cu aceste informații. Exact, dar e nasol de oameni care pică în plasă, adică dacă ei postea, ar posta pe internet și doar ar fi să se laude, na, cum postează și unul care are un salariu minim pe economie că a mers într-un club și că a dat nu știu cât pe șampanie. Da, da, mare, dar așa când tu postezi profituri și după încerci să le iei și la oameni bani pe cursul Asta e o sau așa e problemă. deja... Asta e o mare problemă. Asta e o mare problemă și o piață super nereglementată. E o piață super nereglementată. Și știi ce? Păi același lucru se întâmplă și în educație. Mergi la o facultate, plătești facultatea respectivă o grămadă de bani și poate facultatea aia nu te ajută niciodată. Și cumva nu-ți dai seama cum să reușești să alegi ce este bun. Că aici e problema. Eu de asta, de exemplu, uite, eu am făcut cursul de investiții la bursă. Motivul pentru care l-am făcut, uite, dacă vă arăt acum, nu o să, să văd dacă pot să vă arăt cumva, da, uite, să vedem dacă pot să vă arăt cumva fără să dau date. Uite, astea sunt discuții pe care le am non-stop cu oameni și eu i-am răspuns cu mesaj audio, oameni care mă întreabă tot felul de chestii despre bursă și îmi zic de compania, de compania. Și la un moment dat mi-am dat seama că eu nu am, eu sunt genul de om care nu-mi place să vorbesc lucrurile astea în persoană sau când stau la masă. De ce? Merg, stau la o masă, toată lumea nu mai vrea să vorbească cu mine despre bursă. Mă întâlnesc cu prietenii la grătar, toată lumea vrea să vorbească despre bursă. Și vă pot da gen nume de persoane publice, gen oameni cunoscuți, care dacă îi căutați pe internet aflați cine sunt, gen prieteni de-a mei care dacă mă întâlnesc cu ei la un anumit eveniment, mă întreb, bă, dar ce zici de chestia aia? Bă, am auzit de firma aia, bă, am auzit de criptomoneda aia, bă, și pur și simplu le zic la oameni, frate, nu-mi place să vorbesc pe tema asta, sau nu le zic neapărat că nu-mi place, le dau, zic, bă, uite, poate vorbim altă dată, pentru că oamenii nu mă întreabă dacă sunt bine, dacă sunt fericit, dacă sunt sănătos, dacă viața mea e în regulă. Ei mă întreabă ce pot eu să le spun lor ca ei să se îmbogățească. Și am simțit că e o chestie care mă face pe mine să mă simt nasol. Oamenii încearcă cumva să se folosească de mine și înțeleg, nu pot să condamn asta. Dar nici nu le pot da o informație completă. Cum să fac acolo? Cum să fac acolo? Să vând, să cumpăr? Oamenii nici nu vor ca să le dau de gândit. Oamenii vor să le dau click, rich. Deci vor să fie butonul de rich and poor. Și ei să apese click pe butonul de rich and get fucking rich. Și de asta am zis, e prea mare cererea. Dacă suficienți oameni vor vrea un curs de investiții la bursă, să facă planta în contul firmei. N-am site, n-am curs, n-am nimic, dar dacă suficienți oameni vor face plata cursului, mă voi apuca de curs. Dacă nu, le fac refund la toți. 40 de oameni au cumpărat cursul și am zis, bă, 40 de oameni au cumpărat cursul. Bă, hai să vedem. Câți bani s-au încasat? Da. Câte ore trebuie să lucrez eu? Ok. Merită. Da, hai să zic că fac chestia asta. Că am zis, o amortizez pe viitor. Mi-am acoperit costurile de a începe. Să-ți faci un site cu platformă de e-learning, să-mi cumpăr niște device-uri de care am avut nevoie, cum e un Atem Mini Pro și așa mai departe, placă de captură, să am un randament mai bun de lucru. Hai că pot să fac asta. Și în felul ăsta am și o scuză că în lumea tot mă stresează, zic, frate, am un curs pe tema asta, nu vreau să fiu rău,
Dar sunt prea multe ore de învățat ca să purtăm discuția acum. Și, nu știu, unii oameni vor interpreta așa, unii așa. Dar e super complicat și poate unii nu o să mă înțelegeți de ce toată lumea numai despre asta vrea să vorbească cu mine. Unii oameni îmi zic, lasă-mă să-ți dau 100 de mii de euro să investești pentru mine. Nu vreau să aud de chestia asta. Și sunt tot felul de situații. Până și părinții mei s-au obișnuit cu mine. Dacă mi-a zis, bă, dacă îți dau 10.000 de euro, îmi cumperi și mie ceva de ei. Bă, cel mai bine e să nu, pentru că o să mă întreb, o să mă stresez și poate eu am o zi proastă, nu vreau să vorbesc pe tema asta, tu după aia te îngrijorezi, ce se întâmplă cu banii tăi, poate eu am o strategie a mea, poate tu mă întrebi de ce nu, lucrurile nu merg cum crezi tu. Pur și simplu se creează o situație neplăcută. Și Păi, atunci... așa, ia, spune, Și atunci spune că te întreb. am preferat să creez un material și materialul ăla să adune toată experiența mea pe subiectul respectiv. Nu, da, să administrezi banii la anumitor persoane, mai ales acele care nu sunt, să zicem, o cunoștință în domeniu, e chiar un lucru destul de stresant. Cam citit zilele astea articole despre manageri din ăștia de fonduri mici, care fac bol de inimă sau așa, pur și simplu din cauza stresului, că îi sună clienții că, a, de ce nu merge cum trebuie, că de ce n-ai performat atât de bine, că ce s-a întâmplat cu acțiunile pe care le-ai cumpărat și tot așa. Mai ales că oamenii nu vor să accepte că unor lucrurile poate să meargă și mai prost. Ei vor numai profit, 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 ceea ce nu e posibil nicăieri. Adică e posibil, dar nu să faci 500% pe an, cum am mai văzut pe internet, că mai zic unii, și din România chiar. Păi este un băiat blond care zicea că a început să investească la bursă foarte tânăr, minor, așa ca tine. Că a făcut din 50 de dolari și 4.000 de dolari. Că a început să aibă contracte cu oameni cu sute de mii de euro la care el să le administreze banii. Că pierdea, că venea pe YouTube, le explica la oameni că pierde, ce mai învață. Gen, toată povestea asta e așa stupidă că un om matur nu poate să participe la... Cum adică tu pierdeai, veneai pe internet, le mai ziceai la oameni, mai găseai pe Google, mai le ziceai la oameni pe YouTube, mai tranzacționai banii altora, gen... E un băiat blond care zice că și-a făcut criptomoneda lui și oamenii au cumpărat criptomoneda Da, lui. vorbim de aceeași persoană, Dar vorbim de aceeași persoană. el nu a vrut să le zică de la început că e criptomoneda lui. Fraiate, Exact. înseamnă că tu nu ești credibil. Păi Înseamnă nu, că nu ești da. credibil. Când zici că manageriezi câteva milioane de dolari și că faci 500% pe an, păi în primul rând e imposibil că dacă ai intra în contact cu orice investitor mare, acea persoană are niște reguli, că n-ai voie să-i riști atâta și că n-ai Corect! voie să pierzi atât și tot așa, are niște limite și tu în limitele aia nu poți Nu face poți, 500% nu pe an. poți, nu poți. Eu de-aia lumea mă întreabă pe mine de ce eu pot să bat S&P 500. Și eu spun, stai un pic. Pentru că eu nu am angajamente de greutate în portofoliu. Deci, Exact. eu joc după niște reguli care sunt diferite. Eu, un fond de investiții, poate are o companie care i-ar face profit prea mare și tocmai că îi face profit prea mare, trebuie să reducă compania respectivă ca să balanceze portofoliul la parametrii la care el se angajează. 1. Față de asigurator. 2. Păi Față de tocmai. investitori. Deci sunt niște mecanisme pe care eu, omul de rând, le am sau nu le am sau le am într-o variantă adaptată care îmi permit mie să am o diversitate mai scăzută a portofoliului, automat, odată cu diversitatea mai scăzută, un risc mai ridicat. În plus, eu pot să am un cont cu fără eu pot să am un cont fără comisioane, un fond de investiții lucrează direct cu un pool mare, cum e Citadel sau altcineva, un provider de lichiditate. Îs alți parametri. Exact. Tu poți, spre exemplu, să deschizi o poziție acum că te-ai trezit tu, că vrei să iei o poziție pe acțiunea asta. O persoană nu poate, un fond nu poate. Trebuie să dea telefoane, mai Da, ales că dacă. Exact. o serie de, cum se numesc astea, că birocrație. Deci sunt niște aspecte birocratice Exact. care împiedică viteza de reacție a unui fond de investiții. Plus că ei dacă vor să-și firească toată poziția, nu și-o firesc într-o secundă cum și-o firește toată lumea. Trebuie să dea baia să cumpere nu știu câte acțiuni, mâine să cumpere nu știu câte acțiuni, păi mâine tot așa. De asta Până nu și fac nici ating pe profit pe targetul, până termen și scurt. ating targetul. Da, deci
un fond de investiții, deci cei mai șmecheri oameni din istorie. Eu chiar am vorbit în curs și i-am enumerat pe câțiva. Acum e super cunoscută Katie Wood sau e super cunoscut gagiu din ăla cu short-ul pe investiții imobiliare, pe indicatorul imobiliar. Michael Michael Burry, eu îl știu pe el ca Burry. și Cassandra. E super cunoscut Cassandra, că el e Cassandra, povestea din Grecia antici, super șmecheră povestea. Deci, îți cunoscut oamenii ăștia, dar sunt investitori super șmecheri, cu un istoric super șmecher, cum e George Soros. Unul din cei mai faimoși investitori ai planetei ever este George Soros. Și George Soros n-a avut randament în 10 ani cât au randament unii copii acum pe YouTube-ul românesc. Marea problemă, marea, marea problemă e că ei literalmente fură banii altor oameni. Fură banii altor oameni pentru că ei folosesc niște promisiuni nerealiste ca levier în a atrage banii oamenilor. Și asta e înșelătorie. Exact. Asta este Pur și înșelătorie. simplu. Dacă cineva îți promite niște lucruri care nu se regăsesc nicăieri pe planetă, asta se numește înșelătorie. Și E ca reclamele alea de ți apărea înainte cu dă-te cu crema asta și scap de nu știu ce sau dă-te cu crema asta și se întâmplă nu știu ce, cum da, ți îți crește apăreau dacă. părul la loc, da. Exact, așa lucruri sunt. Îți dispar coșurile instantaneu, niciodată. Cumpără cursul ăsta și o să devii milionar. Că asta era, nu știu dacă știi, cred că pot să zic nume, că acum din America, Jason Bond și prietenul lui, care era? Nu, Era nu încă știu unul, pe Jeff ăștia, nu Bezos. știu. Erau în astea cu stocuri. Acum sunt investigați din cauza că au făcut, practic s-au dovedit că făceau pump and dump-uri. Aveau un grup de semnale și le ziceau oameni să cumpere acțiuni, doar că îi cumpărau înainte și după vindeau, dumpeau acțiunile pe persoanele acelea și aveau reclame pe YouTube, îți apăreau că tu poți să devii următorul student milionar al nostru, că vrem să fii cu noi aici, în avion, să fii tu cu noi și tot felul de lucruri din astea și în cazul ăsta chiar se face dreptate, adică investighează și chiar e posibil să Să le dea de dea problemele. cu executare. Exact. Mă, Da. uite, am mai auzit tot așa pe YouTube românesc, acum nu vreau să fiu rău, n-am știut nimic despre YouTube românesc, o să și fac un clip în care să spun cum am aflat de doi YouTuber românești experți în finanțe. Am aflat de ei când oamenii m-au întrebat de tot felul de criptomonede, de trei am aflat. Și gen am căutat monedele alea, nu știu cât, am crezut că stickere la acțiuni prima dată, sincer. Mi-au dat de alea 3-4 litere și mi-am dat seama că sunt niște YouTuber români care explică ei cum să te îmbogățești și unul zice în felul următor: vă învăț pe voi cum să vă îmbogățiți și eu nici nu intru în proiectul ăsta, vă las pe voi să faceți 30x. Eu nici nu o să fac ăștia 30x sau Nici n-am 20x nevoie sau de 10. banii ăștia. Da, deci eu sunt așa de băiat bun că voi o să faceți ăștia 30x sau 10x sau mulți x oricum și eu nici nu voi Bă, dar dacă tu chiar crezi în proiectul ăla, de ce stai pe YouTube și de ce nu pur și simplu bagi bani și faci 30x? Adică Păi de da. ce stai în acest moment să pui toată povestea asta lungă și nu ești deja cu investițiile acolo? Tocmai nu sunt Doamne, nume. n-are niciun sens, n-are niciun sens, De n-are... e neauzit să faci 30x, că sunt și astea, că dacă cumpărai un Bitcoin nu știu când, așa, da, pur și simplu, nicio persoană întreagă la minte, nu ar ține asta, cum se cheamă, moneda pe celălalt. Numai morții și aia care și-au uitat parolele au ajuns bogați. Exact. Cum să cumperi o monedă de la un dolar, să zicem, bagi 1000 de dolari în ea și când crește la, să zicem, hai, 4 dolari, să nu o vinzi. L-am Pur au... și simplu. Da, n-are niciun sens. L-am auzit pe băiatul la care el se pricepe la mașini, de acum face plasare de produs la criptomonede, cred, care zice: păi dacă ai fi cumpărat, nu știu, Bitcoin la nu știu cât și l-ai fi vândut la nu știu cât, dacă, și tot de exemple din trecut, dacă, și după aia zicea: păi uite acum ai șansă cu moneda asta. Tocmai oamenii n-au cumpărat lucrurile alea useless și worthless atunci pentru că erau useless și worthless.
A fost Exact. o serie de evenimente care puteau în egală măsură să nu aibă loc. De ce avem în investițiile în acțiuni? Avem price to earnings și forward price to earnings. Adică avem un calcul a anticipării cererii pe o anumită acțiune. De ce? Pentru că piața poate să evolueze într-un mod sau altul. De exemplu, companiile astea care acum produc vaccin nu au așteptarea că vor avea același randament de creștere, același, de exemplu, price to earnings, un cel mai banal indicator. Forward nu va fi la fel de mare ca și acum. Va scădea un pic pentru că lumea se va împăca cu gândul că aceste companii nu o să poată să producă, nu o să aibă aceeași vânzare, nu o să existe un produs obligatoriu la nivel mondial pe care fiecare om are nevoie de el. Se va echilibra balanța asta a producției și vor rămâne cu pierderi, linii de producție extinse care nu vor mai lucra la randament maxim, angajați care vor trebui dați afară. Deci e super complicat. Tot vreau să spun chestia asta. Nu este simplu să faci bani pe internet, nu este simplu să faci bani la bursă și noi, oamenii de rând, avem foarte mici șanse să facem bani la bursă. Simplu motiv că eu am reușit să stau profitabil pe o perioadă de 9 ani, se datorează faptului că n-am făcut mulți X. Se datorează faptului că Exact. am avut un mecanism de tranzacționare care m-a limitat în a mă îmbogăți. De multe ori le spun oamenilor. Când am făcut analiza la Dogecoin și am zis că va face între 70 și 75 de cenți și a făcut între 70 și 75 de cenți, n-a crescut mai mult. Le-am spus așa, s-ar putea internetul să-mi dovedească că nu am dreptate. Pentru că de cele mai multe ori, eu, prin sistemul meu de tranzacționare și prin filozofia mea asupra pieței, voi pierde aceste oportunități cu X în favoarea unor oportunități cu 0, cu X, nu? Cu 20%. Pentru simplu motiv că statistic, dacă mergi pe tot hype-ul ăsta, pe o perioadă de 10 ani, la finalul celor 10 ani vei avea mai puțin bani decât la început. Deci oamenii care au cumpărat toate stocurile cu hype, care au fost odată cu Tesla, în prezent au mai puțin bani decât la început, deși Tesla a crescut foarte mult. Pentru că multe din companiile care erau cu hype mare pe vremea aia au fost și delistate, nu mai există. Deci nu este posibil acest lucru. Nu știu, aș vrea ca oamenii să învețe, să guste puțin din realitatea acestui domeniu. În domeniul ăsta nu stai întins pe șezlong, uitându-te la mașina ta de sute de mii de euro și banii se mulțesc în cont cu o viteză cu care te sună banca să mai scoți din ei. Că ai prea mulți și nu mai face față banca. Nu în felul ăsta merg lucrurile. Știu că e o aroganță acum în bull market-ul ăsta cripto. Da, sunt niște chestii care n-au nicio valoare. Da, n-au nicio valoare intrinsecă. Da, n-au book price. Da, nu au nimic în spate. Da, dar eu devin foarte bogat și tu ești la fel de sărac. Fuck you. Știi, e atitudinea asta. Dar exact cum am spus în comunitate la noi, un om care face bani și nu învață nimic va fi pentru mine la fel de prost și când era sărac și după ce a devenit bogat. Da, mai ales că dacă faci bani, să zicem, cumperi acum, prețul o să crească, mai cumperi, prețul iar o să crească, dar la un moment dat o să vină crash-ul ăla. Cel mai bun exemplu a fost BNB atunci și o să pierzi toți banii pe care ai făcut și poate chiar mai mulți. Nu vreau să mă Adică... gândesc că oamenii au avut opțiuni când vedeau creșterile alea alarmante și ziceau ce, eu am șanse să fac 2X, păi mi-au opțiuni ca să fac 10X, 20X, mi-au puts, mi-au options. Gândește-te că era o acțiune, practic BNB era atunci o acțiune care a crescut de la 45 de dolari la IPO până la ăsta, la 240 în cât? În 2 luni, cam atât, exact 2 luni. Adică toată lumea cumpăra, era cel mai mare hype. Și țin minte asta foarte clar, că am fost și eu în hype-ul ăsta și făceam, cumpăram, vindeam în aceeași zi, făceam șapte Bill acțiuni. Gates, Bill Gates a creat hype-ul, așa? El era unul din promotorii proiectului.
Habar n-am, că nici nu mă uitam la fundamentele, vedeam că crește acolo și după dădeam bai, că eram la început, adică nu, N-ai... nu știam ce sunt alea price earnings ratio, debt to equity, toate astea, habar n-aveam, eu pur și simplu vedeam că crește prețul, dau bai, prețul scade, dau sell, erau primele mele Practic, două luni de trading. practic tot ce trebuie să faci. Buy low, sell high, nu? Asta zic oamenii, asta zicea și Exact. ăsta specialistul în mașini auto. Păi dacă ai cumpărat ceva ieftin și acum s-a scumpit foarte tare, te-ai făcut bogat. Gata! A rezolvat toată filozofia și toată psihologia investitului la bursă a fost rezolvată de băiatul specialist în schimburi de ulei și în taxe la RR sau cu ce se ocupă el. Cumperi ieftin, vin scump, te-ai ajuns, șefule, te-ai ajuns. Singura problemă e că el face plasare de produs, el primește ori la preț preferențial, ori gratuit acces la proiectele astea, fiind internet influencer și posibil să fie mare crash după aia și oamenii să sufere. Da. Păi majoritatea care cumpăra atunci la început, gen, zicem că sunt primi în hype, după când prețul crește foarte mult, ei își vând acțiunile, nu o să fie destul de multă putere de cumpărare acolo sus și prețul o să scadă ca să le fluească orderurile și o să fie ca un efect de domino. Așa se întâmplă mereu. Și e pur și simplu trist că astea sunt foarte simplu de influențat. Adică nu e ca euro-dolarul să zici că euro-dolarul poți să bagi mâine și 10 milioane în el și nu se mișcă atât de mult. Adică, pur Se și mișcă simplu. foarte greu. Uneori, chiar le vorbeam unor băieți, uneori vin știri toate cu roșu și inerția pieței nu poate fi schimbată. Și din alea, high impact red, high impact red. Și vezi pe oameni care tranzacționează știri cu levier foarte mare, că nu înțeleg, spar calculatoarele, să-și smulg părul din cap. Norocul meu că sunt chel. Își smulg părul din cap că nu înțeleg, frate, tot e cu sau e invers. Inerția e așa de mare într-o scădere, între două parități, încât raportul dintre ele, nu poți să faci fil la raportul dintre ele cu cele mai pozitive știri posibile, că în Italia scade rata șomajului, că nu știu ce țară nu mai vrea să iasă din UE, gen astea cu impact foarte mare. Nu se mișcă piața. Și Păi nu, piața e manipulată dacă este așa și banii tot o să se ducă unde vor instituție. da, dar Adică uite, nu. vezi, înscrisese cineva astăzi că piața e manipulată, oculții, planete manipulează piața și am zis, băi, dacă tu știi că piața e manipulată, de ce vrei să participi la ea? Păi, în Dacă... mod normal, noi ca piața e manipulată, dar dacă știi să te pui practic unde e manipularea în partea bună, faci bani. Păi Doar că... dacă știi să joci jocul așa cum e el, intri în joc. Dacă nu Exact. știi să joci jocul așa cum e el, păi mă întreabă unii că piața e manipulată. Păi zic, tu când mergi dimineața și se deschide banca la ora 9, banca dă cotația. Eu acum am vrut să schimb o sumă mai mare de bani, traia să dau 100 de telefoane la ING, să dau 100 de explicații de ce vreau să schimb banii respectivi, dintr-o valută în alta, și nu mi-a putut da banca preț cum mi-a dat alt site la schimbul valutar. Și mi-a dat alt site cu diferență de, nu știu, 60 de milioane. Gen, Oho. deci gen diferență, eu am rămas cu mai mulți bani cu 60 de milioane schimbând prin site-ul respectiv decât prin bancă. Și mă gândeam, tu îți dai seama ce putere are banca, încât dacă ei vor la milioane de clienți care își încasează salarii, își fac transferuri, firme, conturi business care rulează sume mari. Ei zic asta e cotația noastră, fuck you. Exact, Normal că e persoana a fost manipulat. Adică obligată dacă, să fie. unii pe un site și mi-a explicat banca că site-ul ăla folosește ceva procesator de plăți care e folosit și de jocurile de noroc și că banii mei nu sunt în siguranță acolo. Zic, doamnă, lasă-mă să pierd banii. Deblochează-mi transferul. Adică tu îmi spui mie că eu ăia o să-mi fure banii, ok, indiferent. Dar tu nu poți să-mi dai un preț competitiv cu ei? Păi și ce vezi că nu mi-au furat banii? Și mi-au dat banii? Și mi-au dat prețul foarte bun la cursul valutar. Deci despre asta vorbim. Este
Clar jocul e manipulat dacă îi făcut de niște firme private jocul ăsta. Adică dimineața la 9 banca scrie ce cotație vor ei pentru... Bun, nu chiar ce vor ei, dar cu o marjă în care ei poate să jongleze extrem de mult. Și atunci Exact. n-ai de ce să te plângi, nu ai de ce să te plângi. Spune-mi așa, deci randamentul tău până în prezent este de... Spune-mi randamentul tău. Deci, pe astea 7 luni de când am început să tracuiesc ăsta, 27,9%, aproape 28% pe 7 luni. Da, Și a 7-a lunii la jumate, deci. Da, e aproape 4% pe lună, da, 4% pe lună. spune-mi acum care sunt planurile tale pe viitor. Păi, în primul rând să trec pe reală de la început la noi, adică mă pregătesc să fac depozitul zilele astea și vreau să încep de la începutul anului să fie un an nou, să așa, să o revelion relaxat, să nu... Da. Vrei să scapi de volatilitatea asta? Ce ți-am zis? Când treci pe real, să reduci parametrii de risc puțin ca să nu te lovești din prima poate de un dip în portofoliul tău. Pentru că îți va da niște emoții pe care nu le poți descrie, niște stări negative extrem de toxice. Domeniul ăsta a trebuit să reduc finanțele pe care le rulez în acest domeniu pentru că stresul era atât de toxic încât nu pot să-l descriu. Cum ziceai că ea fac boli. Exact. Da, pur și simplu și inima și așa nu e sănătos la un anumit punct. Adică faci asta, trebuie să... Și de asta e bine să ai și riscul limitat, să nu zici că a, intru în poziția asta că se întâmplă ceva rău odată la 10 ani, doar că acei 10 ani e posibil să deprindă. Nu se întâmplă nimic rău astăzi, nu se întâmplă nimic rău mâine, nu se întâmplă nimic rău anul ăsta, dar peste 2-3 ani e posibil să ia piața împotriva ta. Și dacă ți-ai făcut niște obiceiuri proaste, o să te muște la final. Poți să pierzi tot și chiar mai mult. Exact. Poți să pierzi mai mult decât Adică, ai câștigat acum 10 ani. tu rezi la niște parametri, să intrăm în alte poziții. Eu pot să zic mâine că intru în de două ori mai multe poziții, că nu Pentru are ce că să... tu ai văzut doar partea bună până acum și practic ai irosit jumătate din profit. Exact, a zis că ce fac atâta, că fac 10% pe lună, că fac nu știu ce. Și după anul ăsta poate fac, anul viitor poate fac, doar că e posibil la un moment dat să nu mai fac și să chiar să pierd ce am făcut până acum, dacă nu sunt calculat și dacă nu respect regulile. Cumva asta e problema mea cu oamenii care vin acum pe internet și fac educație financiară. Ei nu știu. De am zis, fac materialul despre inflație pentru că eu am urmărit cap-coadă evenimente, de exemplu cum au fost cele din Venezuela. Bă, le-am urmărit cap-coadă, deci eu eram cu știrile din Venezuela mai bine decât sunt cu știrile la mine în țară. Pentru că am zis, se întâmplă niște evenimente unice în timpul vieții mele și vreau să învăț evenimentele astea ca și cum aș merge la școală unde numai chestia asta mi se predă. Deci merg la o școală în care învăț numai despre criza economică din Venezuela. Și am studiat criza economică din Venezuela mai bine decât criza economică din România, mai bine decât orice altceva. De ce? Pentru că a fost șansa mea să învăț din niște evenimente unice care n-au mai fost înainte. De-aia mereu eu le spun la oameni, zic, tu trebuie să mă întrebi pe mine, în ultimii 9 ani, ce a fost mai departe de 9 ani, eu n-am experiență în piață. Eu pot să spun ce a fost în ultimii 9 ani, pentru că eu niciodată nu pot să-i... De-aia și înregistrez ca dovadă a contractului pe care îl semnez cu fiecare om cu care fac training-ul, înregistrez sesiunea, ca dacă vreodată omul îmi spune că eu i-am zis ceva și eu nu i-am zis, există o dovadă a înregistrării. Și avem acolo lucrurile care s-au spus și lucrurile care nu s-au spus. De ce? Pentru că eu îmi dau seama că e un domeniu foarte edgy și ca să fii profesionist trebuie să mergi pe linia asta foarte subțire și omul foarte ușor se duce de pe linia asta subțire și atunci eu trebuie să mă asigur că imaginea Tocmai. mea stă în picioare pentru că eu îmi doresc, din nou, eu nici nu, nu-i ca și cum că oamenii, eu am vreo reclamă la chestia asta că să învăț pe cineva ceva. Oamenii au venit la mine din cauza că știau că eu mă pricep la lucrul ăsta. Și au venit în total de-a lungul vieții mele poate atâția oameni cât îi vin unui guru din ăsta din România într-o singură zi.
Adică nu m-aș mira că ăștia din România să vândă 30 de cursuri pe zi. Nu, cred că e normal pentru ei să vândă atât la cât de Cred că au cât de zile în mici care, audiențe poate să au zile în care vândă. nu vând 30 de cursuri, dar cred că au și zile în care vând 30 de cursuri. Și atunci, întrebarea e următoarea. Ce se întâmplă acum cu ăștia care fac cursuri și n-au istoric în piață? Păi nu o să știe să le spună la oameni despre aceste obiceiuri. Deci, exact cum spuneai tu, eu am stabilit în protocolul de tranzacționare valutară niște obiceiuri stricte. Pentru că eu încep prezentarea cu perioada în care mi-a mers cel mai greu. Și exact de la intervalul ăla plec, în care am făcut totul bine și totul a mers prost pentru mine, financiar, la momentul ăla. Și uite că am supraviețuit foarte bine și a fost o perioadă foarte bună pentru mine, în care n-am pierdut, dar în care am pierdut sănătate și emoții și nopți nedormite. Dar a fost o perioadă care m-a dezvoltat foarte mult și mi-am puternicit mai mult strategia și mi-a dat mai multă rigiditate în a o respecta. Și exact așa e și cu investițiile și investițiile în bursă. O să vină oameni și o să-mi spună, frate, dacă ai fi investit în Rivian, eu am primit invitație să fiu un IPO la Rivian. Având portofolii mai mari, site-urile te invită să participi la IPO. Și Da, când știu, am... păi da, dacă ai nu știu câți bani la broker, din câte am înțeles, practic clienții lor, ăștia mari, au Premium, voie să da. cumpere înainte de IPO, da. Exact, am fost invitat. Eu când am văzut că e 2000 de euro intrarea în IPO, eu am zis că nu intru. Într-un IPO care nu-ți cere măcar să sunt 3-4 prieteni să facem de un IPO. Deci dacă nu-ți cere, dacă îți cere 25.000 de euro, e puțin. Deci trebuie să-ți ceară de la 250.000 în sus un IPO care se respectă. Și avem în curs, exact pe IPO-uri, avem capitol. Păi și îmi ziceau mulți, a, dacă ai fi intrat, ai fi făcut dublu. Și eu am spus, fii atent, eu nu spun că am făcut dublu, eu zic în felul următor, pregătește-te firma asta să piardă peste 40% din valoare. Și unic vor pierde ca prețul să ajungă la, nu știu, 170, cineva o cumpăra la 170. Acei oameni vor pierde 40% din valoare. Și vor fi în general oamenii care n-au experiență și n-au trecut prin piață, n-au văzut IPO-uri care au pierdut 99,6% din valoarea lor, cum îi Fuel Cell, cred că se numesc. Eu urmăream lansarea IPO la Fuel Cell cu reclamă pe sediu Apple, pe sediu Google, cu mare tamtam, cu prime time la Bloomberg și compania astăzi valorează 99,6% mai puțin decât valora la listare. Da, cam Și această poveste așa, nu chiar scăderea atât de mari și chiar e o companie care poate să evolueze bine, doar că a fost prea mult hype în jurul ei, a fost UiPath-ul. Adică nu zic că e posibil să am inoveze. UiPath, am UiPath 2% din Știu, portofoliu. știu, știu. Mi-ai zis, dar pur și simplu, ca o companie, atunci nu îți pare că merita Eu prețul înțeleg de modelul de business 90 de dolari. foarte bine. Eu înțeleg modelul de business foarte bine și eu am cumpărat mai jos, sunt undeva într-o pierdere nerealizată de 15%. Eu înțeleg foarte bine modelul de business. Modelul de business e în felul următor la UiPath. Vinzi greu produsul sau mai, o zic altfel, îl vinzi ușor produsul pentru că tu vii la o companie și spui, eu îți vând un produs cu care reduci 300 de angajați. Dar eu îl vând ușor produsul, dar profitul încasez în viitor, pentru că eu trebuie să fac multă muncă custom build pentru client. Și atunci eu înțeleg că firma asta va avea pierderi foarte mari până într-un punct, cumva un model de business asemănător au și Palantir, seamănă și companiile puțin între ele. E multă muncă la început, pe contracte care se plătesc etapizat pe 8-10 ani. Și contracte care după e foarte greu să le întrerupi pentru că e ecosistemul companiei bazat pe acea platformă. Și atunci e ca un bulgăre care la început când crește nu-ți dai seama că e mic. Dar oamenii au făcut un hype ca și cu toate lucrurile, ca și cu ideea asta de meta. Toată lumea e acum cu metaverse, metaverse. Frate, CSGO e un metaverse. E un metaverse în care oamenii se împușcă ca la paintball.
nu știu, s-au organizat concerte pe jocul ăsta foarte faimos, Fortnite. Da. Ăla este un metavers. Deci nu-i, oamenii folosesc cuvintele astea într-o manieră atât de spectaculoasă ca și cum, frate, s-a tratat cancerul, gata. Deci acum iei pastila aia și trăiești infinit. Nu mai mor, nu te mai îmbolnăvești, nu nimic. Da, aia e ceva wow. Dar oamenii folosesc doar că Facebook Se și-a schimbat comportă de numele. parcă s-a găsit viață pe Marte. Așa se comportă Exact, oamenii. exact. Lucrurile astea, frate, sunt din totdeauna. Nu-i ceva nou. Dar hype-ul ăsta, știi a cui e hype-ul ăsta? Sincer, iarăși nu vreau să jignesc oameni inculți. Deci oamenii care nu s-au cultivat, oamenii care n-au studiat, oamenii care nu înțeleg, folosesc cuvinte mari ca și creștere progresivă. Păi care e totalul pieței pentru compania respectivă? Care e totalul pieței? Și câți bani poate să facă compania aia dacă ia toți banii din lume din sectorul ăla de business? Păi nu știu, păi hai câți jucători în sectorul ăla de business? Păi nu știu, păi dacă tu nici nu știi cât e potențialul maxim de piață, nici nu știi cât poate să crească compania aia dacă rămâne singura din lume. Ce nebunie cum a fost acum, am făcut o analiză la Rivian. Și lumea zicea că Rivian o să crească foarte mult. Și eu am zis, nu pot să te contrazic. Zice, vezi, chiar și tu care ești conservator nu mă poți contrazice. Păi zic, nu pot să te contrazic că firma n-are public earnings. Da, Brivian acum e din la prețul de IPO, nu? Cam pe acolo. Cred că da, dar Nu eu zic că va fi un dip știu. foarte mare. Eu chiar azi am postat în comunitatea lor ceva și Care poate să s-au șocat angajații lor de informațiile pe care cumva le-am postat și le-am. Eu nu ca să eu n-am nu i-am hate-uit, eu am stat acolo ca să învăț, sunt acolo ca să cercetez, dar le-am dat niște teme de gândire și oamenii un pic s-au panicat și am spus și în clipul meu un lucru pe care lumea îl greșește foarte des când vine vorba de investițiile la bursă. Cel mai bun produs nu înseamnă cea mai bună companie. Cel mai bun produs înseamnă cel mai bun produs. Ăsta nu înseamnă că va genera. Oamenii confundă un produs foarte bun cu un model de business foarte profitabil. Fals! Cele două lucruri sunt șanse uneori să fie corelate. Dar nu întotdeauna. Dar nu tocmai. Cel mai bun model de business e cel care aduce cel mai mult profit. Cel mai bun produs, uneori, uite, produse de lux, super scumpe, super șmechere, tech-uri de-astea, super tari, nu înseamnă că companiile alea, dacă au făcut o companie cel mai bun telefon care filmează cel mai bine, sau uite, mai dau un alt exemplu, compania Red sau compania Arri, care fac cele mai bune camere video din lume. Companiile astea nu valorează cel mai mult. Și de-aia vorbim din nou, un produs mai slab se adresează unui public mai mare, densitatea clienților mai îi diluarea clienților mai mare, îi stabilitatea, pac, profit, compania valoare mai mare. Deci, niște lucruri care trebuie să le înțelegi, dar publicul ar nu le înțelege și, din păcate, cum a fost toată situația cu GameStop, când oamenii au crezut-o că ei le-o trag ălora de la Wall Street. Da, nu, n-au făcut nimic, Tot adică i-au oamenii băgat de rând. puțin într-o down, dar după, maxim i-au băgat puțin într-o down, dar acum o să-și revine, posibil, și mai probabil, Da, cred. eu le ziceam oamenilor, dar tu crezi că ei n-au opțiunea să facă hedge împotriva pozițiilor? Exact, să-și dea buy, să raidească trendul cu toată lumea și după să-și lichideze pozițiile și după o să-și închide și pierderile alea. Adică, Normal, ei nu o să aibă pierderi pentru că au lichiditate infinită aproape. Au oarecare pierdere, au un oarecare, cum să zic, ca o muscă care îți lovește parbrizul perfect curat. Nu mai e ca și când era perfect curat, dar nu ți-a făcut mare lucru. exact. Bun, spune care e planul tău de viitor. Deci am zis că să-mi creez cont real, după când termină liceul, eventual să mă duc la o facultate așa mai lejeră pe finanțe sau așa, să am și o diplomă, dar nu să fie ceva, că nu sunt neapărat pasionat de astea cu chimie, cu fizică, cu așa, cu politehnică sau lucruri din astea. O să merg la o facultate din asta, gen ASE sau de finanțe, și după să mă angajez într-o instituție sau să managerez eventual bani pentru niște persoane, din cauza că până atunci o să am un track record destul de mare
O să primești niște capital destul de mari de la ei și cred că o să pot să aduc și anumiți investitori să ne managerez banii. Am vorbit deja la internship-uri pentru facultate cu niște firme de brokeraj ca să lucrez și într-o instituție, să am un background și mai detaliat. Am vorbit deja pentru internship-uri când fac 18 ani și acum trebuie doar să practic să clădesc pentru ce va urma. Strategia o am, modul de gândire îl am, acum e doar un, cum să zic eu, cât durează până se întâmplă anumite lucruri. E o problemă a timpului. În schimb, lucrurile cred că sunt ca și așezate. Și sper că Zim, sunt ca zim și te așezate. rog, ce te face să crezi că e un upgrade la viața ta de investitor să lucrezi cu banii altora? De ce să nu tragi tare și să lucrezi doar cu banii tăi? A, păi nu neapărat că e un upgrade să lucrez cu banii altora. Adică, mi se pare că dacă lucrez cu banii altora, într-un fel, ai obții capital mai mare, poți să faci mai mult profit, îți iei taxe din alea și poți să trăiești mai bine. Dar, spre exemplu, dacă ai, să zicem, business-ul tău și ai făcut, zic și eu, o sumă mare, 1 milion de euro, e bine din ăștia 1 milion de euro să tranzacționezi tu cu 500 de mii, să zicem, împarți în două bani, știi? Îl tranzacționezi cu 500 de mii și poți și trăiești foarte decent de atunci. Adică, spre exemplu, cu strategia asta, dacă ai avea o asemenea sumă de bani într-un cont, n-ar mai trebui să faci altceva niciodată în viața ta, decât Da, să... bine, depinde și, iarăși e o problemă complexă, depinde business-ul, de ce să renunți la business, Da, să zicem, de ce să nu-l da. vinzi, de ce să... Da, e complexă problema, dar eu mă gândesc mereu în felul următor. Pentru mine, activitatea asta e cea mai bună când o desfășor singur, fără implicarea altor terțe. Eu personal aș complica munca mea în momentul în care aș invita third party investors în treaba Știu la asta. ce te referi, dar eu Munca consider că primul... birocratică, în primul rând, ar fi dacă lucrezi într-o instituție, cel mai simplu că ai salariu și bonus. Ceea ce tu deja ai și zis că ai trimis tracking-ul tău la câteva Da, companii. firme de brokeraj, da. Ce reacție au avut să vadă statisticile tale? Asta, au fost mirați așa că sunt persoane profitabile, că mai ales că persoane care aplică pentru joburile astea nu sunt profitabile, pur și simplu sunt persoane care au terminat o facultate în domeniu, care au o anumită vârstă și care vor să se angajeze să lucreze în domeniul ăsta când le place domeniul, dar nu neapărat că știu că sunt profitabili. Că procentul de trader profitabil e, în opinia mea, la fel de mic ca procentul de atleți profesioniști, de sportivi de performanță care trăiesc din asta. Știi ce zic? Adică nu e ca și cum nu cred statisticile astea că 95% din trader sunt profitabili, cred că sunt mai puțin de atâta. Dacă e să o luăm serios, serios. Dacă punem aici trader și investitorii și așa. Da, eu zic că e un domeniu cu un randament foarte scăzut. Sincer, de multe ori le zic la oameni că mai bine încearcă altceva pentru a face bani decât să încerce asta. Domeniul ăsta poate face bani, dar e foarte bun dacă ai făcut niște bani, vrei să-i crești și prezervezi într-un fel, adică să nu îi pierzi și poți să-ți ajustezi strategia în funcție de nivelul tău de risc. Să zici că sunt mulțumit doar cu 10% pe an. Poți să faci în așa fel încât să nu riști foarte mult și să faci 10% pe an. Sau poți să aplici parametrii zici de tine și să faci 50% pe an. Sau lucruri din astea, că e la latitudinea ta la un moment dat. De asta zic că, spre exemplu, dacă ai lucrat cu banii altor persoane, aș ajusta parametrii din cauza că ei nici nu sunt dornici investitorii să le faci par 10-80% pe an. Sunt pur și simplu dornici să bați S&P-ul dacă e posibil și să nu mai 20% pe an, în general, 20% pe an dacă ai, sunt mulțumiți. e extraordinar. Și 10% pe an, ai văzut că era tipul ăla, îmi scapă numele lui acum, s-a dus la toți miliardarii și le-a vândut povestea asta că
că poate să le genereze 10% pe an și i-au dat bani și cea mai bogată femeie la vremea aceea. Chiar nu scapă numele, îmi pare rău că Și nu ce știu a pus în acum. S&P 500? Nu, adică a fugit cu banii, nu, n-a tranzacționat Ah. cu ei, a fost o minciună. Bun. Deci dacă gândiți-vă că ăștia care vă promit 30x, 20x, 100x, Ăla la 10% ia. ăla la 10% le-a dat scam la toți. Bă, îmi place de el, având povestea corectă. Da. Având povestea corectă, respect, respect. Da, chiar îmi pare rău că nu știu numele, dar o să mă uit. Îmi dau E tare, e tare de tot povestea omului. Deci, tu îmi spui că firmele la care tu le-ai trimis randamentele tale au fost impresionate de ceea ce ai făcut. Da. Pentru că nu sunt persoane care să facă asta. Și persoane care să fie dornice să lucreze. Că în mod normal, tu dacă ai face suma asta și ai fi un adult cu capital, nu ai fi neapărat, n-ar trebui să lucrezi pentru nimeni. Așa, adică asta e și o modalitate de a obține un capital mai ok. Pentru că firmele astea, în general, au un salariu mai bun decât câștigă o persoană normală, să zicem, la un job în logistică sau în alte domenii, dau și eu un exemplu. Adică sunt salarii mai mari, e un job puțin mai stresant, doar că e stresant dacă nu-ți place domeniul. Că, spre exemplu, tu îți place domeniul, dar nu ești foarte pasionat de el, nici am înțeles din ce ai spus tu. Adică, Eu dacă aș putea să câștig aceiași bani din, nu știu, agricultură la, nu știu, agricultură bio, ceva la scară mică, ceva, poate aș face lucrurile alea, dar pur și simplu lucrurile alea au prea multe variații, adică prea multe variabile. Și domeniul ăsta îl stăpânesc așa bine, am redus variabilele, îl fac de nevoie. Îl fac de nevoie. Adică sunt niște bani care intră și de care mă bucur și îi cheltui și aștept să-mi vină mașina și o plătesc 135.000 de euro cash. Îmi fac viața mai ușoară. Dacă ar fi să zic, aș face altceva. Aș face 100% altceva. tocmai, Nu. dar la mine asta e pasiunea mea, pur și simplu. Asta îmi place cel mai mult să fac. Mi se pare foarte fascinant. Eu, de exemplu, Și când mă întâlnesc cu băieții la o poveste și așa, sunt băieți care sunt investitori la bursă, sunt băieți care fac 1 milion pe an, sunt băieți care au câteva milioane investite, sunt care fac 1 milion pe an, care au multe milioane investite. Și știi ceva? Eu nu prea particip la discuții când vine vorba de ce să bagi. Și ei zic, bă, dacă bagi în asta, uită, e așa și așa și așa și uneori ne întâlnim online. Jucăm CSGO și în timpul meciului, na, ei vorbesc mult de investiții. Eu vorbesc mai mult de meci. Dacă pierdem meciul de CSGO, îți mai dezamăgi decât dacă aud o oportunitate nouă de investiții. Pentru că pur și simplu nu sunt așa de pasionat. exact. Contează și asta foarte mult, adică în aia carieră, mi se pare că ești de succesat în momentul în care faci ceea ce îți place. De fapt, asta e. Eu Și fac poți să ceea ce trăiești îmi din asta. place, eu fac ceea ce îmi place în viața de zi cu zi. Fac ceea ce îmi place. Uite, mi-ar plăcea să fac mai mult YouTube, deși n-am timp. Aș plăti pe cineva ca editor, deși să mă coste bani, nu să câștig ceva. Să pierd bani, aș face din plăcere mai mult. Nu Da, știu, viața tocmai. e complexă, sincer. Momentan nu sunt 100%, sunt într-un moment a vieții mele în care nici nu știu 100% ce îmi place. Pentru că sunt într-un moment a vieții mele în care am tot ce-mi doresc. Și ăsta e un moment a vieții destul de ciudat, într-un moment de cumpănă. Ce voi face în următorii 10 ani ai vieții mele? Pentru că literalmente sunt într-un moment a vieții mele în care am tot ce-mi doresc. Te-ai realizat. Să nu-și imagineze oamenii că am aeroport de avioane și am 4-5 avioane, 5-6 elicoptere. Nu, am tot ce-mi doresc și asta e complet adevărat pentru că nu-mi doresc iahturi, nu-mi doresc elicoptere, nu-mi doresc Adidas cu 100 de milioane, nu-mi doresc șampanie în club. Eu duc o viață super simplă și am mai mult decât am nevoie. De asta, ce să fac în următorii 10 ani? Pot să mă pensionez. Investițiile la bursă îmi țin mintea activă.
Adică mă țin disciplinat, învăț lucruri noi, deși nu investesc decât în același tip de companie, deci nu schimb cu nimic. N-am încercat, uite, de când sunt investitor în Forex, o singură dată am încercat să schimb parametrii la strategie. Și am manageriat greu situația și am încheiat-o pe minus, a fost când am investit și în aur. A, aurul nu. Deși mereu am spus că doar minore și majore, deși mereu am spus că... îți dau un exemplu, noaptea mă sunau oamenii, aveam 16 apeluri să cumpăr la barilul la zero, deci când era barilul gratis, Și s-a dus pe minus. și s-a dus pe minus. Și atunci, frate, doar prin faptul că nu m-am abătut de la strategie, a fost cea mai tare strategie a mea. Pentru că oamenii au deschis cu leverage-uri groaznice. Îți dai seama, când vezi că țițeiul se vinde gratis, you are fucking leveraging that. Și până la Te urmă s-a gândești dus pe că minus. te plătesc ei ca să Da, zici pentru că... că costul de a opri producția după ce ai spart balonul ăla și iese cârnațul din el, după ce ai, practic, să oprești producția, costă mult mai mult decât să plătești pe cea ca să-ți ia produsul, să te scapi de produs în mod legal. Pentru că eu le-am spus la oameni, zic, fiți atenți, cei din domeniul petrolier nu o să piardă deloc. Ei o să se asigure acum că nu deversează în mare să plătească amenzi groaznice, că nu opresc producția, care iarăși e groaznic pentru ei, în multe domenii pe care le studiez și în care investesc. De exemplu, nu poți oprești producția, nici în pierdere și așa mai departe. Unui domeniu producție de curent, e foarte complicat să oprești producția de curent și atunci curentul e dumped out, pur și simplu e aruncat. Și eu am zis, oamenii aia vor ajunge să vândă, să dea bani să cumpere produsul lor. Mulți oameni fără experiență au considerat că sunt nebun când zic asta, dar eu am zis, eu să-ți vând acum, dar după o să regleze automat, pe cum cererea crește, o să regleze prețul automat. Prin urmare, acum benzina e 7 lei. Am văzut, da. Deci, Da. vezi, cu cât vorbesc mai mult pe tema acestui subiect, pe atât îmi dau seama, nu că eu știu foarte bine față de alți oameni, nu că eu sunt cel mai pasionat, ci față de oamenii care vorbesc pe YouTube pe tema asta, s-ar putea că eu să am cea mai multă experiență. Având cea mai multă experiență, am fost martor la super multe evenimente. Fiind martor la super multe evenimente, pot să-mi dau seama ce se poate întâmpla sau ce nu se poate întâmpla. Doar pentru că am fost martor la super multe evenimente. Adică eu nu vreau să creez o senzație de superioritate bazată pe ceva secrete. Eu am niște secrete și voi, pleava, nu le știți și eu am ceva... Nu, dar niciun secret. Sunt doar de foarte mulți ani în domeniul ăsta și am studiat. Sincer, am fost super pasionat de criza din Venezuela și mai sunt câteva crize economice pe care le-am studiat. Super amănunțit. Dar tu ai și Și prins, dacă nu mă înșel, ai prins asta, cum se cheamă, deblocarea cursului de pe franc, nu? am prins deblocarea cursului de pre franc când Alpari și FXM au intrat bankrupt. Erau să Au dea faliment. da. Au fost în Știu, am pragul auzit cu ei. falimentului. Au fost în pragul falimentului. Și am prins situații în care unii oameni au făcut așa mulți bani că nu le-au luat take profit-ul. Deci s-a teleportat cursul peste take profitul lor și gen, cred că era YouTube atunci, dar pe internet, posibil că nu era YouTube atunci, dar cred că era YouTube atunci, că era, cred că după 2000, YouTube are 10 ani, cred. Dar Da, am văzut pe dai bine. internet filmări cu oameni care așa de mulți bani le-au crescut în cont că și-au aruncat calculatorul pe geam. Și eu la momentul ăla am zis în felul următor. S-ar putea ca brokerul să nu le dea banii. Și mulți brokeri nu le-au dat banii și au aruncat calculatorul pe geam degeaba. Eu mereu am fost de partea aia în care am zis, frate, nimeni nu-ți dă ceva pe gratis. Zic cât costă, vreau să plătesc și așa e cel mai corect. Niciun YouTuber nu o să vină pe internet să spună ție ceva super informații pe gratis. Pentru că câștigă mult mai mult dacă spune bullshit-uri de 3 ori pe săptămână și te face să dai click.
Nimeni nu o să vină să spună niște informații reale. Informațiile reale se găsesc în cărți, se găsesc la profesioniști, mergi, plătești, vorbești cu ea și ei îți explică informații reale. Ele nu sunt interesante. Să tranzacționezi ca și mine valută nu este interesant. Să faci investiții ca mine în bursă nu este interesant. Și atunci eu n-am ce show să fac pe tema asta. Nu pot să câștig nimic pe internet din tema asta. Nu pot să le promit la oameni mulți bani, nu pot să le promit la oameni ceva companii secrete. Pe companiile secrete nu sunt secrete, că noi nu avem acces la ele când sunt secrete, doar când sunt publice. Deci nu poți să știi ceva companie pe care alții nu o știu, că deja a fost direct listing sau IPO sau cum SPAC sau toate astea. Deci e un domeniu super, super, super. Nu e atâta de entuziasmant. Trebuie să fii foarte disciplinat. Trebuie să fii super disciplinat, trebuie să fii tu mai interesat de acest domeniu decât poate să-ți ofere domeniul lucruri noi și trebuie să faci o muncă de miner. Trebuie să sapi, să sapi, să sapi, să sapi, să sapi, să sapi. Și din când în când dai peste câte o piatră prețioasă. Și la finalul acestui tuner, acestui minerit, acestei meserii murdare, o să ieși de acolo cu niște diamante la tine. Și da, în 10, le zic la oameni, înainte cei care vor să facă training-ul de Forex cu mine, le zic, dacă nu estimezi că o să faci activitatea asta pentru 10 ani, nu are rost să faci training-ul. N-am nevoie să mă plătești pentru chestia asta, pentru că eu consider că îți cer un preț corect. Deci nu e ca și cum că dacă tu nu mă plătești, nu e ca și cum că eu speculez și acum ai șansa mea să încasez o sumă mare de bani. Sunt oportunități în piață care îmi produc la fel de mulți bani, nu în 2 ore, în mai multe ore, dar mi le produc și stau la fel de liniștit. Și de asta cred că oamenii ar trebui să fie foarte sceptici. De fiecare dată evaluați riscurile mai întâi. De fiecare dată când cineva pe YouTube vă zice că știe tot ce știe, s-ar putea să nu știe nimic. Și chiar și la clipul ăsta, evaluați riscurile. Nu știu. Oamenii mă cunosc pe mine când eram în Dacia, mă cunosc acum, mă cunosc de când stăteam la garsonieră, mă cunosc acum, mă cunosc de când mi-a rupt nasul cu Dacia. Chiar vreau să fac un video cu mine, cu tot istoricul meu de pe YouTube, pentru că fac YouTube de când locuiam singur, eram trist și nu aveam un scop în viață, dar eram disperat să reușesc și să fac ceva cu viața mea și am reușit în măsura în care am lucrat. Nu pot să mă laud cu ceva creșteri exponențiale. Deci eu n-am avut creșteri exponențiale în viața mea, am avut o creștere liniară cu mici dipuri, dar destul de liniară, nimic exponențial. Păi da, așa a fost și ăsta, cum să zic, o călătoria mea în trading, adică am avut creșterea exponențială când am dat de strategia ta, doar că și atunci, la început, am mai avut puține nelămuriri, mi le-ai lămurit tu. Primele 2-3 luni am mai căutat în stânga și în dreapta, dar după chiar mi-am dat seama că asta e singurul lucru care merge și pur și simplu nu neapărat Ți-ai dat singurul lucru seama care că merge. te intoxici. Nu, eu sunt 100% convins că sunt alte metode de a face, alte strategii, alte sisteme de tranzacționare. Eu nu cred că nu le știm noi pe alea. Da. Păi, dar sunt și platforme sau așa care, să zicem, dacă ar fi, spre exemplu, să cumperi order flow de la Robinhood sau așa, știi? Ai putea să tranzacționezi opus sentimentului sau chiar cu sentimentul dinainte. Cum fac fondurile, știi? Că ele cumpără, așa face Robinhood bani, sau cel puțin așa făcea, că vindea informații. Vinde informațiile, da. Da, spre exemplu, dacă ai putea să cumperi informațiile alea, se putea crea o strategie pe ele, bazat pe ele, spre exemplu, pe anumite Le-ai companii. trimite direct într-un robot din ăla de high frequency trading, Exact. care ar cumpăra de fiecare dată înaintea ta cu 5 cenți mai ieftin. Ori ar Păi. merge cu sentimentul pieței în și nu. Că asta a fost marea întrebare care i s-a pus la tot Vlad îl cheamă, uite, deja vorbim de trei persoane cu numele Vlad. Asta a fost întrebarea pe care a fost pusă lui Vlad în congres. Că dacă un fond de investiții, cum e din coincidență Citadel, un provider de lichiditate, un pool manager, ce sunt ei? Că niște lucruri la niște nivele la care noi nici nu putem să înțelegem că nu lucrăm cu astfel de instrumente. Dar dacă un
clienții lor, business, execută un trade și un om de rând execută un trade cu zero comision. În același moment, al cui trade se execută prima dată? Și Vlad a evitat să răspundă, a zis că întrebare, răspunsul e mult mai complex, sunt mulți parametri, sunt... pentru că el nu vrea să spună că da, trade-ul celui care ne dă ceva, respectiv ăla care plătește pentru serviciu, va beneficia de condiții mai bune. De tranzacționare. Exact, și cel care nu plătește va beneficia de condiții mai proaste. Cum e și la broker. Dacă vrei să ai, nu știu ce, comisioane sau așa, trebuie să rulezi o anumită sumă de bani în cont. Spre exemplu, dacă vrei, și poți să negociezi, am impresia, și spread-urile, dacă ai da. Sume... Dacă ai sume mari, ei te sună să le negociezi. Adică ei îți fac oferte, zice, dacă mai crești cu 20%, îți facem o reducere. Că ei vor să te împingă în a rula cât mai mulți bani în ecosistemul lor. Pentru că uite cum e Interactive Broker sau cum e Freedom 24. Ăștia sunt broker care îți listați la bursă și pe ei interesează să aibă în statisticile lor cotă din piață și sunt instrumente prin care te atrag să fii parte în să fii parte în piața lor. Până la urmă... Bun. Da, spune. Hai să tragem niște concluzii. Deci, concluziile. 90% din lucrurile de pe internet, 99% cum vrea lumea să le ia, nu sunt ceea ce par. Adică, că zice cineva să cumpere o monedă, nu trebuie să te documentezi înainte să vezi dacă chiar e o chestie de viitor, dacă nu pur și simplu să zici că speculezi tu pe creșterea aia, că posibil nici să nu te firească în poziții când vrei să ieși. Sunt o grămadă de lucruri pe care trebuie să le iei în calcul. Nu e pur și simplu, am dat un click și am ajuns de la pădător de podele la milionar pe iaht în Monaco. Pur repet, simplu. Repet, băiatul ăla care se pricepe la schimburi de ulei și la reare, pentru el e foarte simplu, el are două butoane în platformă. Get fucking poor, get fucking rich. Și el zice, mai bine să apeși pe get fucking rich. Deci oamenii să înțeleagă că complexitatea lucrurilor este una reală. Și trebuie să faci o analiză chiar foarte detaliată, nu merge că ai auzit pe internet că ți-a zis nu știu cine, un prieten că cumpără aici, că o să crească, tu îți bagi bani. Posibil să pierzi oportunități dacă gândești așa. Eu m-am aflat de Bitcoin când a apărut Bitcoin. Pentru că un prieten de-a meu era la facultate în domeniul ăsta a criptografierii, matematică de criptografiere. Și mi-a spus despre treaba asta și mi-a spus cum poți să pornești calculatoarele de la școală și să le pui să-ți mineze noaptea în wallet-ul tău. Și când era Bitcoin-ul super puțin, cred că era $10, ceva de genul ăsta. Și eu am băgat am făcut ca un spreadsheet, am făcut în Excel, am băgat toți parametrii, placa video, amortizarea plăcii video, că am băgat randamentul de uzare, am zis că nu știu, se uzează nu știu cât la sută pe an. Da, da. Care era randamentul de îmbunătățire a tehnologiei, deci să-ți permiți după o vreme să-ți iei o placă mai bună. Am băgat toți parametrii ăștia, curent, toate astea și ieșeam pe zero. Și am zis, eu cu calculatorul meu să minez Bitcoin, nu merită. Și nici n-am investit în Bitcoin. Deci, atunci când analizezi profund, s-ar putea să ajungi să faci profit normal. Atunci, păi da, când, da. When you're going YOLO, ori ajungi super bogat, ori ajungi super sărac. Cel mai probabil super sărac. Dar eu nu o să ajung super bogat dacă analizez mult. O să faci bani, dar pe termen lung. Doar că mai bine faci bani așa, bani care nu sunt sume micuțe, chiar sunt sume bune. Pe termen, mai bine faci bani așa pe termen lung și faci constant decât să faci astăzi un milion de euro și mâine să pierzi două. Dar poveștile astea în care faci bani încet, pe termen lung, nu impresionează oamenii. Deci păi eu, da, eu le spun la toți așa, eu să bag 5.000 de euro în criptomonede și să fac alți 5.000 de euro într-o zi, nu înseamnă nimic pentru mine. Deci mă lipsesc să câștig 5.000 de euro într-o zi, că îi câștig în 2 săptămâni, în 3 săptămâni. Deci nu mă interesează. Să bag 500.000 de euro în criptomonede și să fac 5 milioane, da, viața mea s-ar schimba radical.
Vreau 5 milioane, dar nu sunt dispus să risc să pierd 500 de mii ca să fac 5 milioane. Prin urmare, nu are niciun sens pentru mine să intru în treaba asta. Cunosc oameni care au făcut milioane în criptomonede. Avem în comunitatea noastră un mega profesionist în criptomonede. Mega profesionist cu toți mega-ii din lume. Un tip super inteligent, nu că doar se pricepe la domeniul ăsta. E pe lângă și inteligent. Și el recunoaște că toate monedele vor dispărea. Și că a fost, și că nu e reală creșterea. Adică că nu, creșterea asta nu e bazată pe ceva, că nu e reală și că e speculativă și că... Da. Păi da, nu, decât o să se evidențieze maxim una sau două, nu o să fie... O să scape astea, să zic, Bitcoin ca și value storage, Ethereum poate... ca și exact. Pentru contracte și o să mai scape una, două pe lângă ele. Deci, probabil o să fie 5 monede în viitor. Deci, prin urmare, și în investițiile în criptomonede, cel mai normal și cea mai bună alegere ar fi să investești în astea care deja sunt scumpe. Dar oamenii nu vor să investească în alea care sunt scumpe. Prin urmare, trebuie să îl contactați pe băiatul cu uleiurile pentru strategia cu cumpără când e ieftin și vinde când e scump. Pentru că cine chiar analizează nu poate să facă asta. Exact. Nu. Și n-are sens să le cumperi pe astea. Adică e clar că nu o să aibă niciun, cum să spun, nicio utilitate. Valoare. Exact. Sunt pur și simplu că decide toată lumea că, hai, că chestia asta are... valoare, că zicem noi, că o să crească. Eu mâine iau o foaie de hârtie, desenez două lucruri pe ea și zic că sunt Vlad coin. Și merg la școală și toți colegii zic, oh my god, hai să o cumpărăm și practic prețul crește, doar că de fapt nu înseamnă nimica. Exact, ca și la care ajunge de la o grafă de birou la nu știu ce mașină să-și cumpere. Știi, tot face trading cu ea, tot prostește pe cea să-i dea mai mult. Că exact asta e. Tu când cumperi monedele astea, vrei să prostești pe cineva, faci pariu că sigur găsesc un fraier să plătească mai mult pe ele. Tu nu zici, moneda asta va crește 10x pentru că proiectul ăsta va genera un site care va genera nu știu ce vânzări și vânzările alea vor fi, plățile vor fi doar prin moneda asta și volumul pe site și tot. Și până la final, bla bla bla, cea super complicat ajunge chiar să valoreze super mult. Nu, tu pur și simplu zici. Și băiatul ăla de pe YouTube care se pricepe și el a zis că el se aruncă el pe jos pentru toată lumea. De gen, el nu bagă să facă 30x că-i vărul lui Isus. El până la urmă ce a zis? O să găsiți, dacă cumpărați proiectul ăsta, o să găsiți niște proști la care să-l vindeți de 30 de ori mai scump. Și aia proștii ce se întâmplă cu ei? Păi pierd tot că voi scoateți banii. Nu vreau să fiu implicat în chestia asta. Vreau să mor sărac. Dacă asta înseamnă să nu fac mulți bani, eu nu o să pot să am mecanismul ăla de gândire. Consider că împotriva fiecarei celule din corpul meu să am acel mecanism de gândire. Mm-hmm. Deci, când faci analize complexe, nu o să iei decizii riscante, nu o să faci mulți bani cu puțin bani. Deci, prin urmare, banii pe care o să-i faci o să fie mereu raportați la banii pe care ai și o să-i faci încet. Am auzit o chestie foarte interesantă și chiar mi se pare că e adevărată. Calea spre bogăție ar fi, spre exemplu, să ai niște chestii, să faci profit constant și eventual să arunci cât o sumă mică din banii pe care îi faci în niște lucruri care să zici că da, te duc de la zero la nu știu cât, nu știu cât timp. Adică, spre exemplu, nu știu, tu faci, dau o sumă, 5.000 de euro pe lună. În ăștia 5.000 de euro pe lună ai putea să zici că da, bă, iau 100 și bag în 5 monede că... poate cresc asta de nu știu câte ori și mai scot 500, un milion. Da. Cu asta îți de acord. Poți să faci asta, să zici că îți crești șansele de a ajunge într-un loc mai repede, doar că tu oricum o să ajungi în locul ăla la un moment dat. Doar că în loc să ajungi în 20 de ani, ajungi în 2 ani sau așa. Dar altfel să zicem că tu ai niște economii de 10.000 de euro și zici că am bag toate economiile în chestia asta, e complet. Eu chiar în cursul meu de investiții la bursă, îi pe procente, atâția bani bagi în aceste companii, care nu aceste cu nume și prenume, în companiile care îndeplinesc aceste condiții, atâția bani bagi în aceste companii și între 5 și 10% you're going YOLO, mergi pe produse, mergi pe companii care au numai prototip funcțional, mergi pe companii care
momentan bazat pe promisiuni și așa mai departe. Și companiile alea care doar pierd bani și care nimeni n-ar vrea să dețină o companie din aia, în realitate, ci doar e speculativ creșterea respectivă, toată lumea vrea să dețină companiile astea monopoliste, mari, puternice, cu super mult cash flow, cu long term Facebook, debts. Microsoft, Amazon, Netflix. Exact. Și atunci, lumea ce zice? Bă, dar astea nu o să crească mult. Și atunci se duc, bagă prea mare procent din banii lor în companiile riscante. Uite, am băgat într-o companie care îmi place super mult, CRISPR Therapeutics. Am băgat în compania asta după ce m-am uitat la documentarul de pe Netflix. Chiar compania mi se pare super șmecheră. Am băgat, minus, dar am băgat așa puțin încât nu mă interesează. Poate să crească, poate să scadă, Mi-e nu te egal, mi-e afectează. egal, mi-e egal. Îmi schimbă portofoliul cu 2% din valoarea lui dacă ajunge la zero sau nu. Exact, ai băga banii dacă e pierdută, nu ai Tehnologia putut lor să are aduci. promisiuni așa tari încât gen ar putea să rezolve toate bolile genetice. Bun, până să ajungă să rezolve o boală genetică, are nevoie de așa mulți bani încât ar putea compania să dea faliment. Dar gen baza lor de tehnologie e super șmecheră. Deci e Chiar super, o să super mă șmecheră. interesez și eu de CRISPR companie. Therapeutics, căutați, este documentar pe Netflix, e super tare. Bun. Hai să încheiem cumva. Te las pe Păi, tine să închei cum crezi tu. aveți grijă la ceea ce faceți, unde vă investiți banii, ce citiți pe internet și nu vă faceți astea, visuri din astea imposibil de obținut. Fiți mai realiști. Dar dacă nu Realiști. visezi, nici nu o să ajungi sus. Păi, da, nu lucruri, e că nu zici tu că o să ajungi la fel de bogat ca familiile astea, Rockefeller, Ca și Elon Morgan. Musk. Exact. Bă, de bine de rău, uite, eu am stat, l-am văzut pe Elon Musk, am stat față în față cu el. Am văzut. I-am pus o întrebare, omul mi-a răspuns. Am bifat ceva în viața mea, frate. Până la 30 de ani m-am întâlnit și cu fucking Elon Musk. Ai vorbit cu cea mai bogată persoană de pe planetă. Da, frate, și eu nu dau sfaturi financiare pe internet. Eu ar trebui de la mine să luați sfaturi financiare de pe Exact. internet, că eu am vorbit cu cel mai bogat din lume. Și el mi-a răspuns. Am vorbit acum, cu vorba vine, că eram în public, dar omul a vrut să-i pună o întrebare, eu i-am pus întrebarea, mi-a răspuns. Deci, cu siguranță, eu sunt în măsură, dar nu sunt în măsură. Asta trebuie să înțeleagă oamenii. Da. Cel mai bun lucru, pentru că eu aș putea să fac super mulți bani făcând un grup pe Telegram și eu chiar aș putea să dau super semnale. Vlad v-a spus că tranzacțiile lui s-au încheiat toate pe profit. Eu aș putea să le dau oamenilor super semnale de tranzacții, cele mai jumechere. Oamenii când fac training-ul cu mine, eu le arăt tranzacțiile mele din urmă, cu oră și dată și tot, și oamenii văd că tranzacțiile mele au fost toate profitabile, în proporție de peste 98% din toate tranzacțiile mele ever au fost profitabile. Asta că au fost super bine alese, nu că eu sunt un ceva buhuhu și am ceva magie în spatele meu, Decizii dar calculate. decizii super calculate. Dar vreau să zic, cu toate că eu aș putea să fac asta, cred că cel mai bine e să-l înveți pe om să pescuiască. În felul ăsta degajezi responsabilitatea asupra unui grup mai mare de oameni și dacă eu am o zi proastă, poate ceilalți pot să aibă în continuare o zi bună și ziua lor bună nu va fi influențată de ziua mea proastă. Și super mulțumit cei care sunt în comunitatea mea. Îl știu pe Vlad. El e un membru acolo destul de activ și dă cele mai bune sfaturi și când el răspunde cuiva, am încredere în răspunsurile pe care el le dă și îl lasă inițiativă pentru că chiar este un model. Nu vreau ca să vă lăsați influențați de vârsta lui. Nu vreau să vă lăsați influențați de nimic altceva decât decât de rezultatele lui. Singurele lucruri care contează și probabil pe viitor o să mai facem diferite materiale. Vreau să fac și un show, că asta cred că ar fi entertaining, să fac reacting to YouTube gurus și să vorbesc despre gurușii noștri, pentru că poate chiar sunt guruși foarte buni în România care da, frate, merită să le dăm respect. E guru ăla care e cu ochelari, nu știu, are multe afaceri, e ceva cu milionar, cu multe milioane. Are și el ceva cursuri, nu știu cum îl cheamă.
Guru cochelar milionar, sigur îl știți voi care sunteți mai mult pe internet pe tema asta. Uite, ăla pare un tip super credibil. N-am studiat nimic despre el, dar pare un tip super credibil. Și să mă pun să studiez despre el, exact cum aș studia, cum aș investiga o companie în care să investesc, dar să investigăm și pe cei care chiar o duc rău cu banii. Adică ei chiar dau sfaturi financiare în timp ce trăiesc cu părinții. Și asta chiar nu-i bine. Adică nu luați sfaturi Da. financiare, nu luați neapărat sfaturi financiare de la oameni bogați, pentru că unii proști au tras lozul câștigător în timpul vieții lor, dar în linii mari nu luați sfaturi financiare de la oamenii săraci. Asta nu-i bine. Ăsta e sistemul de învățământ din România. Oameni lipsiți de succes îi învață pe copii cum să aibă succes în anumite domenii și se vede că copiii nu prea sunt inspirați și nu prea au tragere de inimă, pentru că cei care stau în fața lor nu le inspiră tragere de inimă. Sigur, dacă Elon Musk ar preda la școală la unii dintre noi, sigur n-am lipsit niciunul, n-am chiuli, n-am face dume cu el, pentru că am vrea să ascultăm tot ce are omul de zis, pentru că știm că omul știe ce zice. Bun, dacă la o variantă redusă a lui Elon Musk ar fi profesorii noștri, chiar și online, să avem un învățământ online în care să-i avem doar pe cei mai șmecheri profesori din România, online, în competiție cu profesorii noștri ratați de la școală, copiii poate ar fi mai curioși de ceea ce se predă. Posibil. Exact, contează foarte mult modul de predare, că am și eu profesori care, chiar dacă predau materii care nu sunt de bac, nu sunt de așa, dar toată lumea e atentă din cauza că persoana aia chiar predă cu pasiune, chiar e dedicată, chiar e așa și asta e Aplică foarte. lucrurile alea, găsește utilitatea Exact, lor. găsește utilitate în viața reală, adică sunt și persoane în învățământ care chiar sunt un exemplu, doar că unii vin cu scârbă, să zic așa, la școală, se iau aiurea de oameni, nu sunt pasionați de lucrul ăsta. Cu frustrări, Adică aduc problemele personale la școală. mai bine să fie persoane care să vină pasionate și lucrurile ar merge mult mai bine în societate. Din Cred. acest motiv, ar fi mai bine să fie 100 de profesori online pe care să-i poți urmări decât să merg la școală și să plătim noi țara, să plătim mii de profesori. Hai să avem profesori la țară, la sate, unde na, nu e atâta tehnologie. Dar cine are acces la tehnologie? Să aibă acces la cei mai buni profesori înregistrați. Și Exact. cred că ar Adică fi. unele lucruri chiar sunt bătaie de joc, așa. Am avut cazuri la școală, acum trecem în altele, dar sunt printre cele mai bune licee din București, la Mate Info, și am avut caz în care profesor de informatică a venit în clasă și pur și simplu s-a pus la bancă și s-a culcat din porii. Și toată lumea îl filma și râdea. Îți Adică dai seama cum e să-ți inspiri materie de respect. bac. Exact. Cum au ajuns lucrurile? Adică mai bine făceam o oră online cu cineva care era dedicat, te învăța lucrurile pe care le trebuia să le faci și gata. Și Dar știi na. tipul ăla că chiar e super șmecher pe informatică, nu știu. El o programa nu știu ce chestii șmechere pe care tu te lovești și ai auzit de ele. Cum am pus pe grupul nostru de Facebook, vă recomand grupul de Facebook acolo în comentarii, în descriere, peste tot. Am pus despre PayPal Mafia. Și ce șmecheri au ajuns aia care au pus bazele companiei PayPal. De fapt, nu sunt chiar niște mafioți, sunt niște mafioți așa că toți au ajuns super șmecheri. Și Exact. sigur dacă unul din ăla ți-ar preda un curs chiar și online înregistrat, să ai șansa să vezi cum gândește ăla un algoritm, cum gândește la soluționarea unei probleme, sigur Toată te-ar lumea s-a ajuta, da. Ce să zic, prin urmare, cea mai bună concluzie e că oamenii primesc ce merită. Și pe internet, ceea ce urmărești, aia o să primești. Urmărești show-uri, urmărești hype. You will get the show, you will get the hype. Urmărești chestiile plictisitoare cu rezultate lente, o să ai chestii plictisitoare cu rezultate lente. Nu o să ai dureri de inimă, nu o să ai stres, nu o să ajungi falit, nu o să ajungi super bogat, o să ajungi ok. Omul trebuie să hotărască ce își dorește în viață și să se alimenteze cu informații de acolo de unde primește ceea ce își dorește să ajungă în viață. Dar, până la urmă, sper omul cu uleiurile și cu reareu să ne învețe cum e cu butonul, cum cumperi ieftin și vinzi scump. Pentru că Da. e cea mai lineară gândire și, din păcate, mulți oameni vin la mine să învăț ceva și oameni care chiar îs infectați cu astfel de gândire, prefer să îi îndrum în altă direcție. Nu sunt eu dispus
să sufăr alături de ei în suferința lor. Vlad, mă bucur că am vorbit. Și mă bucur că am vorbit. Chiar mi se pare că a fost o discuție productivă și ne mai auzim, păstrăm Îți legătura. mulțumesc pentru tot timpul tu pe care l-ai în comunitatea noastră de Discord, deși e un grup super restrâns. Tu îi ajuți pe oameni, le răspunzi, mai ales la cei care intră noi. Și chiar mândru de tine și chiar faci o treabă bună, părinții tăi să fie mândri de tine, tu să fii mândru de tine, dar să ai o mândrie care să te ajute să te ții în continuare de ce faci acum. Nu ca să, care să te facă să schimbi ceva. Să ai o mândrie care să te înrădăcineze mai mult în principiile cu care te-ai dezvoltat până în acest punct. M-am bucurat că mi-ai zis că urmează să faci trecerea pe real. M-am bucurat de toată evoluția asta pentru că sunt foarte puțini oameni. Mi-ar fi plăcut să fiu un om de 30 de ani în locul tău. Dar din păcate sunt foarte puțini oameni care nu s-au intoxicat prea tare și care au încă flexibilitatea să meargă pe drumul cel greu. Pentru că, în realitate, toată lumea caută, știi, bagă Waze-ul pentru ceva scurtătură. Nimeni nu vrea să meargă pe drumul ăla pe care cu toți îl cunoaștem. Și, exact. Din păcate, pe scurtăturile astea, uneori ajungi să ai surprize. Sper, oamenii, că au învățat ceva din discuția asta. Vom continua. Dacă găsești ceva cu Uru, că eu nu prea sunt activ, nu urmăresc pe nimeni pe Instagram, nu stau pe internet, prefer să petrec timpul într-o altă manieră. Dacă găsești ceva super guru, oamenii care ne urmăresc, dacă găsești ceva super guru, să-mi trimită, să-mi fac așa câte un pic de timp să-i studiez și poate o dată pe săptămână aș analiza un super guru și până la urmă să dau părerea mea de cetățean despre un alt cetățean și activitatea lui publică cu riscul chiar să n-am dreptate. Adică nu neapărat ce zic eu e așa cum zic eu, țineți cont de asta. Eu zic ce cred eu cu informațiile la care am acces. Cel mai probabil greșesc de fiecare dată, uneori s-a întâmplat să-mi iasă și a fost ok pentru mine, dar oamenii să fie super sceptici în general și să se bazeze pe lucrurile care sunt în conformitate cu modul lor de gândire. Da. Bun, seară plăcută celor care ne-au urmărit. Seară plăcută tuturor, seară plăcută ție și păstrăm legătura. Spor la treabă, pa, pa. Pa, pa.